Hai să vedem împreună care sunt cele mai frecvente erori, ce înseamnă ele și, cel mai important, cum le poți rezolva rapid și ușor. Unele erori afișate pe display pot fi rezolvate super simplu dacă arunci o privire în manualul de utilizare a centralei și urmezi pașii de acolo. Totuși, dacă situația e mai complicată sau pur și simplu nu te descurci, cel mai bine e să chemi un specialist care să se ocupe de problemă. Cred că noi toți ne-am confruntat la un moment dat cu presiunea prea mare sau prea mică a apei la centrală, nu-i așa? Presiunea se afișează direct pe display sau pe manometrul centralei, așa că merită să arunci o privire acolo. Dacă observi că nu e în intervalul optim de 1,2-1,5 bari, tot ce trebuie să faci este să închizi sau să deschizi robinetul de umplere până ajunge la nivelul corect. Asigură-te că ai închis bine robinetul de alimentare cu apă. Închiderea incompletă poate conduce la creșterea presiunii din instalația termică. După aceea, repornește centrala dacă nu se resetează automat. Simplu, nu? O altă eroare frecvent întâlnită o reprezintă pierderile de apă. Aceasta ne poate indica, în primul rând, faptul că vasul de expansiune al centralei termice nu mai funcționează în parametrii indicați de producător, s-a deteriorat sau și-a pierdut perna de aer. Aerisitorul automat de pe circuitul termic este blocat și nu mai asigură etanșeitatea sau au apărut neetanșeități în centrala termică. Presiunea optimă din circuitul de încălzire trebuie să fie cuprinsă între 1,2 și 1,5 bari, măsurată atunci când instalația de încălzire este rece. Atunci când se încălzește, este normal să avem o creștere a presiunii în instalația de încălzire cu 0,5-0,7 bari. Orice variație a presiunii mai mare de 0,7 bari indică un posibil defect al vasului de expansiune. Tot prin resetarea centralei, poți rezolva și eroarea lipsă gaz. Verifică dacă nu cumva s-a declanșat senzorul de detecție a pierderilor de gaze naturale, acesta emite o alarmă sonoră și una vizuală. Verifică dacă electrovana este închisă. În cazul în care este închisă, aceasta trebuie dezarmată prin tragerea pârghiei de acționare a electrovanei. În cazul în care nu te descurci cu cele de mai sus și mai ai și alți consumatori de gaze naturale instalați în casă, plită sau aragaz, poți verifica dacă ei sunt alimentați cu gaze naturale. Dacă situația persistă, verifică pe site-ul operatorului sistemului de distribuție dacă este sistată alimentarea cu gaze naturale la tine în zonă. Zgomotele ciudate din interiorul centralei ne sperie, la propriu și la figurat. Acestea pot fi cauzate de anumite depuneri de calcar din schimbătorul secundar de căldură, adică piesa care produce apă caldă menajeră, depuneri de magnetită, adică rugina din caloriferele de oțel, în schimbătorul principal de căldură, blocarea vanei cu 3 căi, ventilator defect sau o pompă de recirculare defectă. Recomandarea aici este să consulți un specialist care va identifica problema cu exactitate și o va remedia. Calorifere reci sau parțial reci? O problemă clasică. Hai să-ți explic rapid. Dacă doar o parte a caloriferului e rece, cel mai probabil e vorba de aer în instalație, deci trebuie să faci o aerisire. Dacă ultimul calorifer din casă sau caloriferul de la cota cea mai înaltă a casei e rece, ar putea fi din cauza unei porțiuni blocate în instalație, a unei suprafețe prea mari pentru capacitatea centralei sau a faptului că centrala nu e bine dimensionată. Sau, pur și simplu, poate fi aer și în acel calorifer. Poți încerca singur aerisirea instalației termice, dar înainte de a începe, trebuie să te asiguri că presiunea din instalația termică se încadrează în valorile expuse anterior. Cel mai indicat este ca aerisirea instalației termice să se facă înainte de începerea sezonului rece. Astfel, în partea opusă a robinetului de reglare aferent caloriferului, se găsește un aerisitor manual. Acesta poate fi acționat cu o cheie specială cu secțiune pătrată sau cu o șurubelniță dreaptă. De obicei, cheia de acționare a aerisitorului este livrată împreună cu radiatoarele sau se poate achiziționa din magazinele de tip bricolaj. Odată deschis, aerisitorul va elimina aerul captat în instalația termică. Acesta trebuie să rămână deschis până când începe să elimine apa, apoi trebuie închis cu fermitate. Efectuează această operațiune la toate caloriferele, ulterior asigură-te că refaci presiunea din instalația termică. Dacă observi că în apa evacuată odată cu aerisirea sunt și urme de rugină, atunci trebuie să apelezi la specialiștii ENGIE Servicii pentru tratarea chimică a instalației termice.
Mai sunt și metode de aerisire care nu implică aerisirea manuală a caloriferelor, însă, în acest caz, îți recomandăm să apelezi la cineva specializat în instalarea aerisitoarelor automate. De asemenea, pentru a menține caloriferele într-o stare optimă de funcționare, echipa NG Servicii te poate ajuta cu spălarea acestora prin introducerea unei substanțe speciale în calorifere și recircularea acesteia. Ți-am dat câteva sfaturi de bază, dar dacă nu ești sigur de ce faci, cheamă un specialist. Mai bine în siguranță decât să complicăm lucrurile, nu? Ce este important de menționat? Nu există un termen limită de funcționare a unei centrale. Atâta timp cât ea este foarte bine întreținută, îi sunt făcute toate verificările și reviziile la timp de către persoane autorizate și, evident, nu prezintă defecțiuni, ea nu necesită înlocuire. Însă, din experiența noastră, după 7-8 ani de utilizare, o centrală neîntreținută corespunzător poate să manifeste diverse probleme de funcționalitate. Primul semn ar fi înlocuirea cel puțin unei componente primare a centralei termice, placa electronică, pompă, ventilator, mai ales dacă vine la pachet cu tot felul de probleme, ca de exemplu erori, apa nu mai este bine încălzită, există scurgeri de apă, apar sunete sau zgomote ciudate. Pe măsură ce timpul trece, găsirea pieselor pentru o centrală veche poate deveni tot mai complicată, iar reparațiile vor dura mai mult. În plus, dacă centrala începe să te lase baltă tot mai des, costurile pentru reparații repetate pot ajunge să nu mai merite. În astfel de cazuri, poate fi mai inspirat să investești într-o centrală nouă. Atunci când alegi o centrală, sunt mai multe lucruri de care trebuie să ții cont. În primul rând, să aibă o interfață ușor de folosit, pe care să o înțelegi rapid. Pe lângă asta, să corespundă și cerințelor tehnice pentru a funcționa așa cum trebuie. Trebuie să afli care este puterea termică de care ai nevoie pentru centrală, iar pentru a estima această putere, trebuie să iei în calcul suprafața locuinței, inclusiv înălțimea camerelor, cât de bine izolată este locuința, câte băi există în locuință, câte persoane le folosesc și dacă sunt folosite în același timp. De exemplu, o centrală termică de 24 de kW este potrivită pentru o locuință cu suprafață de până în 150 de metri pătrați și o singură baie. Dacă suprafața este mai mare de 150 de metri pătrați și există un consum simultan mai mare de apă caldă în cazul la 2 băi, de exemplu, o centrală de 30 de kW poate răspunde mult mai bine nevoilor tale de consum. Prin urmare, trebuie să ai în vedere că centrala nu trebuie să fie nici subdimensionată, dar nici supradimensionată. Ambele scenarii duc la un consum mult mai mare de gaz, fie că motivul este o funcționare mult mai intensă pentru o centrală cu o putere mai mică decât necesarul, corelată cu o uzură mai rapidă a componentelor, fie că avem o centrală cu o putere prea mare care consumă mai mult decât avem nevoie la fiecare declanșare. Consultă un specialist și el te va ajuta să alegi cea mai bună variantă pentru tine. Pentru o casă cu o singură baie și o bucătărie, este necesar să alegeți o centrală termică cu un debit de apă caldă menajeră de 11-12 litri pe minut. În schimb, pentru o casă cu 2 băi și o bucătărie, este necesar să alegeți o centrală termică cu un debit de apă caldă menajeră de 15-16 litri pe minut. Ce ar trebui să mai iei în calcul ca să iei cea mai bună decizie în alegerea centralei? În primul rând, este foarte important să te documentezi înainte de a alege. Brandul centralei este important să fie unul recunoscut pentru standardele de calitate pe care le oferă. De asemenea, dimensiunile centralei sunt foarte importante, mai ales dacă trebuie instalată într-un loc foarte bine definit. Apoi, conform legislației în vigoare, vei avea nevoie de servicii tehnice obligatorii de verificare și revizie. Nu uita! Acestea sunt obligatorii și intră în responsabilitatea ta să le programezi. Ele trebuie realizate doar de un operator economic autorizat ANRE și ISCIR. Dincolo de autorizare, recomandarea NG este să apelezi întotdeauna la specialiști, la societăți cu experiență în acest tip de servicii, care pot fi o garanție a siguranței tale. Un alt aspect care te poate ajuta este disponibilitatea unei garanții extinse. Alte servicii care vin la pachet și care îți pot face viața mai ușoară sunt transport, instalarea noii centrale, reciclarea centralei vechi, posibilitatea de a plăti eșalonat direct pe factura de gaze naturale.
O centrală termică clasică și una în condensare funcționează cam la fel, cu o diferență importantă. Centrala în condensare știe să recupereze o parte din căldura care, în mod normal, ar fi fost pierdută și evacuată în timpul arderii combustibilului. Mai eficient, nu? Pentru că această căldură este recuperată, se reduce consumul de energie, iar eficiența acestui tip de centrală termică este cu până la 20% mai mare. În plus, centrala termică în condensare este prietenoasă și cu mediul înconjurător, tocmai pentru că recuperează din căldura ce ar fi fost altfel eliminată la exterior, dar și pentru că ceea ce elimină are o temperatură mai mică. Cea mai mare economie de gaze naturale, undeva între 20 și 25%, vine din înlocuirea centralei vechi convenționale cu una nouă în condensare. Odată ce ai făcut pasul acesta, ar fi bine să te gândești și la o tratare chimică a instalațiilor termice și, dacă e cazul, la redimensionarea caloriferelor. Așa te asiguri că totul funcționează ca la carte. Cea mai sigură metodă de reducere a consumului de gaz este în continuare reducerea temperaturii ambientale și păstrarea ei la o valoare constantă atunci când casa este locuită. Recomandarea de 21 de grade ziua și 19-20 noaptea, corelată cu instalarea unui termostat de ambient care să învețe comportamentul termic al clădirii și al utilizatorului. Fiecare grad în minus poate reduce consumul de gaze naturale cu până la 5%. Nu trebuie neglijat însă tot sistemul de încălzire, sistem ce trebuie întreținut și verificat de către persoanele calificate și autorizate. Un circuit termic subdimensionat, încărcat cu magnetită, impurități, afectează în mod direct centrala termică și dictează consumul de combustibil. Utilizarea unui termostat smart față de un termostat clasic te poate ajuta să reduci energia folosită cu până la 10-15%. Nu uita! Fiecare grad în minus poate reduce consumul de gaze naturale cu până la 5%. Un termostat clasic are posibilitatea doar de a reține nivelul temperaturii într-o încăpere. Pe de altă parte, un termostat inteligent are posibilitatea de a învăța. Astfel, acesta dictează durata, frecvența și puterea cu care centrala termică trebuie să funcționeze pentru încălzirea imobilului. Totodată, termostatul inteligent asigură un nivel superior de confort termic utilizatorului final prin reducerea fluctuațiilor temperaturii ambientale. Alte beneficii pot fi geofencing-ul și controlul la distanță prin aplicații dedicate. Mai mult de atât, termostatul inteligent permite înregistrarea tuturor membrilor familiei în același cont. Și tu poți face diferența cu un comportament eficient. Păstrează o temperatură constantă în casă de 21 de grade. Aceasta este temperatura recomandată. Asigură-te că locuința ta este bine izolată ca să nu pierzi căldura. E simplu și eficient. Și dacă îmi permiți încă un sfat, îți recomand să te gândești la viitor și să afli care sunt acele soluții sau echipamente care aduc eficiență și mai mare, iar în același timp te ajută să reduci amprenta de carbon. Gândește-te cum ar fi soluțiile hibride de încălzire formate dintr-o centrală termică și o pompă de căldură. Acestea pot fi varianta perfectă de tranziție către un mod de încălzire mai eficient și mai sustenabil. Bineînțeles, ENGIE îți oferă astfel de soluții, inclusiv cu plata în rată. Un termostat clasic are posibilitatea de a reține temperatura unei încăperi și o conduce la oscilarea constantă a temperaturii ambientale. Un termostat inteligent are posibilitatea de a învăța. Astfel, un termostat inteligent dictează durata, frecvența și puterea cu care centrala termică trebuie să funcționeze pentru încălzirea imobilului. Termostatul inteligent vine cu mai multă flexibilitate și eficiență. Poate învăța ce temperatură preferi, se adaptează la condițiile exterioare și îți oferă opțiuni avansate cum ar fi reglarea pe fiecare cameră prin capete termostatice smart, detectarea ferestrelor deschise sau ajustarea în funcție de prognoza meteo. Acesta oferă un nivel superior de confort termic prin reducerea fluctuațiilor temperaturii ambientale. Alte beneficii sunt geofencing, control la distanță prin aplicații dedicate utilizate de smartphone și permite înrolarea tuturor membrilor familiei în același cont. Mai smart, mai comod. Din punct de vedere al economiei de energie, un termostat inteligent
poate reduce consumul cu până la 10-15% față de 5% cât ar reuși unul convențional dacă este utilizat corect. Totuși, eficiența maximă se obține atunci când temperatura casei este aleasă cu grijă. De exemplu, iarna, fiecare grad în minus poate reduce consumul cu până la 5%. Este recomandat să menținem o temperatură constantă de aproximativ 21 de grade și să evităm fluctuațiile mari. Foarte important, nu uita să schimbi bateriile termostatului înainte de începerea fiecărui sezon de încălzire. Centralele termice pot avea un boiler încorporat sau pot fi conectate la un boiler extern, fie existent, fie nou. Alegerea depinde de necesitățile locuinței. O centrală cu boiler încorporat sau conectată la un boiler extern e perfectă pentru casele mari cu mai mulți consumatori de apă caldă menajeră, mai ales dacă vorbim despre o familie cu mai mulți membri care folosesc apă caldă în același timp. Cu această centrală, te poți bucura de un debit constant de apă caldă, chiar dacă merg mai multe dușuri sau robinete în același timp. În schimb, pentru locuințele mai mici, cu mai puțini consumatori, o astfel de centrală poate fi prea mare, investiția fiind nejustificată. În cazul acesta, o centrală fără boiler e o soluție mai eficientă și mai practică. Durata de viață a unei centrale termice este în medie de peste 10 ani, dar aceasta depinde de calitatea centralei și de cât de bine este ea întreținută. Pentru a asigura o funcționare optimă și o durată de viață cât mai lungă, este esențial să respectați verificarea instalației de gaz și a centralei termice la fiecare 2 ani, conform legii, sau chiar mai des dacă sesizezi diverse erori sau probleme. Revizia instalației de gaze naturale la fiecare 10 ani. Recomandările producătorilor, respectiv urmați indicațiile din manualul de utilizare și luați în considerare echipamentele adiționale, cum ar fi stabilizator de tensiune pentru protecție împotriva fluctuațiilor de curent, filtru antimagnetită, care previne depunerile de oxid de fier și menține eficiența sistemului, filtru de impurități, instalarea pompei de evacuare a condensului, tratarea chimică a centralei termice sau instalației termice după caz, instalare termostat de ambient. În conformitate cu legislația aplicabilă a acestor echipamente, este în obligația clientului final să dețină un contract pentru efectuarea verificărilor și reviziilor tehnice cu o firmă autorizată în întreținerea centralelor termice. Astfel, specialiștii te vizitează o dată la 2 ani pentru a verifica funcționarea centralei termice în siguranță și pentru a o aduce în parametrii de funcționare comunicați de producător. Având un astfel de contract, poți include și prestarea unor servicii opționale legate de buna funcționare a centralei termice pe termen lung, cât și garanția unei intervenții din partea unui specialist autorizat și calificat. Este necesar să ai un contract de mentenanță cu un specialist. Cu el faci verificări și revizii. El îți poate recomanda și un filtru în funcție de duritatea apei. Engie oferă o gamă largă de soluții. Este vorba de pachetele termo de înlocuire a centralei. Iată ce pot include acestea: o centrală termică în condensare, reciclarea centralei vechi, montajul și punerea în funcțiune a centralei realizate de o echipă profesionistă și autorizată, un sistem de plată avantajos, în rate, fără avans, servicii tehnice de verificare și revizie periodice pentru instalația de gaz și centrala termică. La Engie avem aproape 400 de profesioniști autorizați ANRE și SCIR, care au instalat peste 12.000 de centrale în ultimii 15 ani. Doar în 2024 au efectuat peste 130.000 de verificări și revizii. Cu Engie ai parte de consiliere dedicată pentru alegerea centralei și de montaj sigur făcut de tehnicieni autorizați, fără griji pentru acte lipsă sau pentru probleme de siguranță. Totul este sub control. Dacă vrei să-ți înlocuiești vechea centrală, alege acum unul dintre pachetele gamei Thermo de la Engie. Înlocuiește acum vechea centrală. Alege unul dintre pachetele gamei Thermo de la Engie.